Dați-mi mine, dați-mi tank. Am bicepsul blindat, au repetat ca un bumerang. Băiete, stai culcat, îi țin pe fraier sub bocan. Și mai număr un tean, semnesc contracte cu montan. Venim pe flanc. Da, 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 stau cu generalii. Facem tactică de luptă ca să batem papagalii. Da, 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 suntem atenți la detalii. Mergem peste fraier și ne întoarcem cu medalii. Când intru eu în Ucraina, na, na, rușii se întorc la Moscova, da, da, da. Se duc să-mi aducă corona, na, na, că eu sunt rege în Europa. Da, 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 stau cu generalii. Facem tactică de luptă ca să batem papagalii. Da, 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 suntem atenți la detalii. Mergem peste fraier și ne întoarcem cu medalii. Suntem bazați, nu suntem lași, nu ne enervați. Avem brigadă de mascați, suntem organizați. Facem afaceri cu